Continuăm emisiunea Cocktail, vorbim despre festivalul Rock Topte, care s-a anulat în semn de respect pentru valul de emoție care a cuprins pe toată lumea și în mod deosebit comunitatea rock. Și într-o comunitate în care toți suntem frasurori, chiar dacă nu ne cunoaștem personal, am fost la concerte în public unul lângă altul și știm exact că simțim așa cum mulți nu pot înțelege. Vorbeam în pauză cu tine, Tolea, și sunt un pic marcată de ceea ce mi-ai spus. Ai un băiat care face o oră de religie și îl întrebam pe Tolea de unde pleacă această percepție că rockerii sunt niște oameni necredincioși, ca să nu le spunem altfel, așa cum s-au exprimat mulți intelectuali între ghilimele pe Facebook. Și am înțeles că la ora de religie li se spune, chiar de la început, ce li se spune, Tolea, la ora de religie? Da, e o experiență tristă pe care a trăit-o copilul meu când era mic. A venit trăind într-o familie în care se ascultă rock. Nu că am încercat să-l educăm neapărat în acest... în această direcție, dar a fost virusat de treaba asta și ascultând alături cu noi s-a îndreptat spre acest gen de muzică. Și i-a spus la un moment dat profesoară de religie că muzica rock e satanistă, că îți strică viața, îți atacă creierul și tot felul de chestii de-astea, care pentru un copil la 10 ani este foarte... cum să spun, afectiv, așa, poate lăsa urme și... Și n-ai mers să vorbești cu respectiva, să o întreb de unde? Nu, că dacă m-aș fi dus, poate aș fi devenit violent la un moment dat. M-aș fi lovit de un zid și E uimitor ce spui. Am lăsat-o așa, sunt obișnuit cu chestii de genul ăsta, știm prea bine ce... se crede despre oamenii care ascultă rock, despre muzica rock, în general... că este da, o se crede unealtă fără a ști nimic. A satanei, că este mi-a plăcut mult întrerup, mi-a plăcut mult declarația unuia dintre medicii de la Floreasca, declarație pe care a făcut-o în aceste zile și a spus că toți aceia care acuză oamenii care ascultă rock ar trebui să meargă la un astfel de concert și să vadă că în public sunt medici, sunt arhitecți, iar el este la aproape fiecare concert pentru că este singura lui modalitate de a uita răul pe care îl vede în fiecare zi. Iar tu știi, ce oameni sunt la concerte? În public, mă refer. Ce să zic, în public sunt oameni de toate felurile. Sunt și oameni cu educație foarte aleasă, oameni care au 2-3 facultăți, ocupă funcții importante, au afaceri prospere. Sunt și tineri care n-au reușit în viață și își găsesc refugiu în alcool sau câteodată trist în droguri. Acest lucru se întâmplă poate peste tot. Țin minte când era Rocoteca la Buzău că eram la fel acuzați, că acolo e o gașcă de, susținem o gașcă de drogați și la un moment dat am replicat și le-am dat niște nume dintre cei care erau în primele rânduri acolo, care au intrat, sau terminat șef de promoție la facultăți, au afaceri bune, sunt manageri. Trebuie să se înțeleagă acum că toți cei care ascultă muzica rock sunt niște genii. Dar același lucru se întâmplă și pe stadion, și la stadion. Nu sunt numai ultrași nebuni care vor să dea foc sau să dea cu lanțul. Sunt și acolo oameni cu facultăți, oameni cu cărți citite, oameni care știu la ce se duc și la ce se expun. De exemplu, pe mine m-a surprins pozitiv ce am văzut ieri la peluza de pe stadionul Dinamo. A fost un gest cutremurător să vezi acele bannere cu numele celor Da, și afară s-a jucat cu banderole negre la mână. O banderolă neagră e ceva, un drapel în bernă e altceva, dar ceea ce s-a întâmplat, să aduci un omagiu de unde nu te aștepți, dintr-un loc unde zici că și acolo sunt niște huligani, că și galeriile de fotbal sunt asimilate cu huligani. Chiar dacă unii sunt aproape de... sau au făcut și fac gesturi de-astea reprobabile sau violente. Spune-mi ce te-a indignat cel mai tare în aceste zile. Îmi spuneai mai devreme de declarația unui preot buzoian.
Și fără să-i dăm numele, aș vrea să o amintești astfel încât să înțelegem. Da, e un caz particular. M-au indignat cei care se bagă în vorbă fără să aibă cunoștință de ceea ce se întâmplă și fără să verifice ce se întâmplă. M-a deranjat foarte tare chestia asta că să ne ferim, să ferim tinerii de locuri întunecate și subsoluri și să-i deschidem către Dumnezeu și natură. Tinerii care vin la concerte rock în subsoluri, pentru că rock-ul este încă underground sau în tot felul de alte săli de concerte, sunt oameni care fac sport, sunt oameni care merg cu bicicleta, se duc pe munte. De curiozitate, uitați-vă la pozele lor să-i vedeți în ce situații îi găsiți. În 1994, la Top 94, ediția din acel an a fost în Săptămâna Mare. Și am avut un jurnalist buzoian, care avea o educație oarecum religioasă, care a întrebat în conferința de presă, l-a întrebat pe Florian Pitiș, cum crede el că tinerii care vin vineri, în Vinerea Mare la un festival de rock vor mai merge ulterior la biserică. Și Pitiș i-a răspuns, dar dacă de acolo se duc direct la biserică? Deci sunt și tineri credincioși, sunt și rockeri credincioși, numai că ei nu se arată. Nu trebuie să cheme camerele de luat vederi ca să-i filmeze cum intră în biserică. Avem, pentru că simt cu adevărat și nu doar e o mască. Își are credința lui, fiecare își are drumul sau calea către Dumnezeu. Unii au nevoie de intermediar, alții nu. E dreptul fiecăruia, dar a pune niște etichete de genul acesta este foarte periculos. Tolea, te întrerup un pic pentru că avem pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Alo, bună seara. Vă ascult. Vreau să vă spun că tatăl meu face dializă de 2 ani de zile. Este nevăzător și își bate joc de el în ultimul hal, îi dă drumul la aer, nu știu ce medici sunt aceștia, sunt de la Buzău și nu știu ce pot să mă ajutați și eu vă rog frumos să mă ajutați și pe mine pentru că chiar am nevoie să mă ajutați. Eu vă mulțumesc pentru intervenție, este cu totul altul subiectul emisiunii, dar s-a reținut și cred că apelul pe care l-ați făcut în direct poate fi auzit de cei care vă pot ajuta. Este singura putere pe care o avem. Revenim la discuția noastră. Revenim la discuția noastră și apropo de ce m-a ofuscat sau ce m-a contrariat sau lucruri de care, la care mi-au venit să urlu de nu știu de ce, am avut o declarație a unui politician care face de râs neamul politicienilor și partidul din care face parte și oamenii grei și exemplele de moralitate din acest partid de-a lungul istoriei, care a spus că la concertele de genul ăsta se duc tineri drogați, care consumă alcool, fac sex, sunt exhibiționiști și n-au educație și tot felul de genul ăsta. Deci sunt declarații care vin din toate părțile de la oameni care n-ar trebui să... Iar trebuie să tacă, să stea liniștiți acasă, dacă poate să ajute într-un fel să ajute, dacă nu să tacă. Foarte multă lume încearcă, așa cum spuneam, să-și facă publicitate pe seama acestor evenimente și pe cenușa acestor tineri. Nu este deloc moral, nu este deloc corect, nu-i putem vindeca, nu ne putem vindeca. Spui că nu e nicio speranță să fie altfel. O fi o speranță, speranță este. Copilul tău ce zici? Ai un băiat care merge la concerte rock și care știe ce ar trebui să fie în viața lui de acum înainte. Ce crede el că ar trebui făcut? Da, nu știu, copilul meu este la o vârstă la care lor le trec foarte multe lucruri prin cap. Ce mi-a plăcut la ei, că după chestia asta au început, așa cum știu ei, în rețelele sociale, să lanseze tot felul de petiții și de chemări la a nu se mai fuma în cluburi. Este un prim pas. Ăsta l-am văzut eu, ăsta l-am sesizat. În rest am fost duminică seara pe platou, am văzut foarte mulți tineri care au venit și așa cum au putut ei, cu o lumânare, au încercat să ducă un gând pentru prietenilor
Tinerii aceia care nu cheamă nici presa sau arși, și care nu așteaptă să fie chemați pentru a face un astfel de lucru. Acum sunt, apar și chestii neverificate, apar și chestii unele sarcastice la mișto sau poate serioase, dacă serioase sunt triste. Ce am citit, că o firmă de pompe funebre asigură înmormântarea gratis pentru victimele incendiului. Nu știu dacă e o chestie care ar fi fost bine de făcut public, într-un spațiu public. E acea listă cu firmele care au ajutat era făcută publică tocmai pentru că ar fi trebuit să fie într-un timp extrem de scurt la dispoziția oamenilor care au nevoie. Sunt informații care se bat cap în cap, chiar dacă acea firmă a spus că asigură gratuit, oamenii s-au plâns că nu au bani de înmormântări. Așa că sunt multe, multe informații care se bat cap în cap. Și așa cum spuneai, ar fi bine să ne abținem măcar câteva zile și să ne gândim doar la cum am putea ajuta. Da, nu este momentul pentru cinism și sarcasm acum. Și dacă tot vorbim despre ajutor, știu că este un tânăr din Buzău, un tânăr care se afla la colectiv și care are nevoie de sânge RH negativ. Este internat la Floreasca, iar oricine ar putea dona, indiferent de grupă, trebuie să fie RH-ul negativ. Asta pentru a ajuta în vreun fel unul dintre rockerii noștri. Avem pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Seara dumneavoastră și invitatului dumneavoastră. Vă ascultăm. Aș vrea și eu să... Am și eu o părere, nu? Aș vrea și eu să... Vă ascult. Deci, referitoare la genul ăsta de muzică. Deci nu e un gen de muzică deplasat. Dar în schimb, cei care îl produc genul ăsta de muzică, cei care îl ascultă și se cred într-adevăr rockeri, în primul rând trebuie să fie ca adevărații rockeri, ca cei care produc genul ăsta de muzică. Ei au un comportament și ciudat și neîngrijit și ce să vă spun, să știți că și eu ascult genul ăsta de muzică și nu consider că am niciun comportament ciudat. Păi, dar nu toată dacă mă considerați neîngrijită, nu, e părerea nu dumneavoastră? E problema în felul următor. Sunt cei care stau în genunchi la colțul străzii, sunt nebărbiți. Și știți exact ce ascultă acei oameni. Bun, e tot ce aș vrea să dau și eu un răspuns domnului care a intervenit. Să-i amintesc că Jimi Hendrix, care a revoluționat muzica rock, a murit din cauza drogurilor. Jim Morrison și Janis Joplin la fel. Oameni pe care îi punem acum în ramă au murit pentru că au consumat alcool, au consumat droguri, au avut o viață complet dezordonată. Nu asta este important. Da, cred că degeaba explicăm, n-are rost, cred că... Am simțit că... Cred că înțelege fiecare ce e de înțeles, da. Până la urmă vorbim despre o tragedie din nefericire și vorbim despre un festival care a fost anulat în respectul acelor oameni, chiar dacă sunt mulți cei care cred că respectul ar fi putut fi demonstrat mult mai bine prin susținerea unui concert de rock. Așa cum ai spus, este o decizie emoțională și citam acum câteva zile postarea unui organizator de astfel de evenimente care spunea că îi se pare ne la locul lui o astfel de faptă să anuleze un concert rock când acei oameni au murit tocmai din dragoste pentru rock, iar comentariul unuia dintre organizatorii din București a fost: nouă ne-au murit oameni în club, n-am putea să venim să ascultăm nici muzică, n-am putea nici să urcăm pe scenă, așa că e de înțeles. Sunt oameni mulți din această comunitate care au pierdut pe cineva sau care, așa cum spunea, aleargă de la un spital la altul. Ce crezi că ar mai trebui spus pentru toți rockerii din Buzău, din țară, care așteptau să vadă Top Ten în acest weekend? Ce le spui? Ce să le spun? Sper să ne înțeleagă și să fie alături de noi, indiferent în ce parte o vom lua și care va fi viitorul Top Ten. Festivalul a stat pe tușă 3 ani și jumătate, dacă judecăm calendaristic. Am tras mult ca să-l reactivăm, să-l reconstruim, să facem un afiș. Din păcate, iată ce a intervenit și nu am putut să asigurăm acea bucurie pe care ne-am dorit-o, acele momente de multe ori unice în care tineri din diverse locuri, din diverse medii sociale, cu diverse grade de educație vin și sunt practic uniți în jurul unui pahar de bere și a unor chitări care
zdrângăne sau provoacă zgomot, cum ar spune poate altcineva. Rămânem deschiși în continuare atâta timp cât timpul îmi permite, pentru că sunt prins în foarte multe lucruri. Voi fi cu calculatorul deschis să încerc să răspund, să contabilizăm sesizările lor, sugestiile, sfaturile. Nu spunem că noi suntem cei mai buni, cei mai deștepți, nu suntem o gașcă de pico de la Mirandola acolo în organizare. Suntem niște oameni, ca toți oamenii, care încercăm să facem ceva frumos în acest oraș. De multe ori am reușit. Rămâne Buzăul fără top, rămâne Buzăul fără top T, adică dacă n-am mai fost din 2012, acum, din păcate, n-am reușit să facem această ediție pe care o ați denumit-o voi ca organizatori, sfârșitul unei ere, parcă, sau sfârșitul erei prezente. Da. Va fi un nou început? Asta ne-am dorit, asta ne propusesem. Deja pentru a doua jumătate a lunii noiembrie aveam pregătită o arenă de discuții cu ce va însemna Top T 2016, bazându-ne pe un anticipat succes al ediției din 2015. Vroiam să îi schimbăm formatul, să facem un festival în aer liber, cu un alt format, cu trupe și de afară și din țară și de toate felurile, care să răspundă la, ca de obicei, la toate gusturile și la toate cerințele publicului. Am o groază de lucruri puse pe hârtie vis-a-vis de acest proiect. Nu-l abandonez. E nevoie de luptă, e nevoie de stăpânire de sine acum. Sunt și eu devastat după ceea ce s-a întâmplat vineri. Am doi amici buni care mi-au murit acolo. Eram, cel puțin Adi Rugină era un individ extraordinar, era un om cu care am fost la concerte, care a fost pe scena festivalului nostru, la fel Tilie, care și el a fost pe aici, Nelu Tilie. De asemenea, am prieteni care se zbat acum în spitale. Sunt arși, nu știm cât de arși sunt. E posibil ca printre cei care sunt acolo să mai descoperim noi cunoștințe de la festivaluri, de la concerte. Ne știm de multe ori din vedere fără a ști ce se ascunde în spatele unui nume. Da. Ce să... Da, nu mai țin minte care a fost întrebarea. Da, nici eu nu mai țin minte, pentru că... În orice caz, nu abandonez. Eu personal nu vreau să abandonez. Da, întrebarea era dacă rămâne Buzăul fără top. Aș vrea în finalul emisiunii... Eu sper să nu rămână. Aș vrea în finalul emisiunii să... Sunt un pic... Cred că ne întristează foarte tare în aceste zile, pe lângă drama acelor tineri, ne întristează și reacția publică. Nu mă așteptam de la foarte mulți oameni să gândească la o scară atât de mică. Și aș vrea să le spui ceva tinerilor, copiilor, care acum au 10-13 ani, ascultă rock și dacă văd presiunea societății îndreptată împotriva lor, ar putea crede că e ceva în neregulă cu ei. Spune-le tu ceva în calitate de în primul rând, nu numai tinerilor, ci tuturor celor care acum sunt cu ochii în Facebook. Eu tot încerc să comentez, să le spun să ignore toate postările astea care propagă conspirații de toate genurile, fie ele sataniste, francmasonice sau politice sau securiste sau mai știu eu cum. Informația este multă. Dacă nu reușim să facem ordine în ea, o să ne fie mult mai rău. Gradul de discernământ va scădea. Iar tinerii, sfatul meu este să-și caute modele. Da, mă refeream la copii pentru că ei sunt mai influențabili ceilalți. Deci iau modelele în jurul lor, trebuie doar să-și dea seama că acelea sunt modelele. Și asta îi spun și copilului meu de multe ori. Noi suntem niște bureți, niște resurse fabuloase la... Deci generațiile care am trecut câțiva ani, am crescut în comunism. Am parcurs acea perioadă de tranziție din anii 90, am revenit într-un criptocomunism, am sperat apoi într-o altă formă a democrației, am trecut într-un alt regim, am venit într-altul, de stânga, de dreapta, de centru.
Avem niște experiențe, zic eu, fabuloase. Deci suntem niște resurse, trebuie să fim folosiți. E adevărat și tare mult m-aș bucura să văd că și în această mică, suntem minoritate până la urmă, și în această comunitate am putea să ne înțelegem unii pe ceilalți. Aș vrea să reamintesc faptul că Vali Nicola trebuia să fie și el prezent în studioul nostru pentru că nu a fost de acord cu anularea. Și așa cum am spus, cred și eu că ar fi fost bine să fie un festival top-te pentru a-i onora pe cei care iubesc muzica rock și erau acolo la un concert rock. Nu a fost spunând că este alegerea lui pentru, în semn de respect pentru toți cei cărora le-a promis că va fi top T și l-am urmărit mai devreme în declarația din timpul conferinței. Cred că am putea înțelege punctul de vedere al fiecăruia, dar să nu uităm până la urmă că rock-ul trebuie să meargă mai departe prin concerte și nu prin anularea lor orice s-ar întâmpla. E adevărat? Da, rock-ul trebuie să merge și să meargă mai departe. The Show Must Go On. N-am terminat, vreau să mai adaug ceva apropo de tine și de copii. Ei trebuie să-și asculte părinții, să aibă încredere în ei, să-i stoarcă. Chiar dacă nu sunt de acord, de multe ori m-am întâlnit cu copii care plecau de acasă efectiv la un concert, încercau tot felul de subterfugii. Încercați să vă înțelegeți părinții și să fiți convinși că ei vă vor binele. Încercați să le arătați valorile. De ce credeți voi? Nu neapărat în muzica rock. Poate vă place filozofia și nu-ți de acord oameni din jur. Poate vă place drumeția montană și nu-ți de acord. Tot timpul trebuie să avem argumente pertinente și să înțelegem că mai sunt și alte soluții și alte opinii. Dar ele trebuie exprimate atunci când e cazul. Nu ca acum când toată lumea se pricepe ca de obicei la pirotehnie, toți ne pricepem la ce înseamnă Goodbye to Gravity, toți vedem în acea piesă că a fost un mesaj satanic, că vine ziua în care murim fără să citim două versuri. S-a spus că ar fi fost un eveniment de Halloween, ceea ce era total neadevărat. Era doar un concert rock și lansarea unui disc. Un disc foarte bun, chiar vă rog să-l ascultați. Da, într-adevăr, un disc bun, o formație care, între noi fie vorba acum, era pe lista pentru top de 2016. Da, fără cuvinte. Tole, aș vrea să fie top T și aș vrea să fie concerte, să nu le mai anulați. Pentru că tinerii au nevoie de asta. Îți mulțumesc pentru prezență și vă invit pe dumneavoastră să rămâneți în continuare, să urmăriți programele Campus TV. La revedere!